Te-ai dus din nou la Marina la spital cu toate bagajele pline de tot felul de lucruri? Cât va mai dura asta? A întrebat furios Victor, văzând-o pe Evdocheia Petrovna în bucătărie. Deja de 6 luni, Marina zăcea în spital. După o lungă chimioterapie și tratamente, medicii au pus un diagnostic final și foarte dezamăgitor. Tumoarea se mărește, boala progresează. De când a fost spitalizată, nici Evdocheia Petrovna, nici Victor nu au avut liniște. Ea își petrecea tot timpul în spital, iar el lucra în 2 schimburi pentru a continua să plătească ipoteca pentru apartamentul în care locuiau. Victor, ce-ți pasă ce duc eu acolo? Ar trebui să mergi mai des la Marina. Până la urmă, ea este soția ta. Și tu nu ai nici rușine, nici conștiință. Când ai fost ultima dată la ea? A răspuns Evdocheia Petrovna. Și ce sens are să merg acolo, dacă oricum va muri? Să mă chinui pe mine și pe ea deopotrivă. Ar trebui să-ți ții limba în frâu. Eu, între noi fie vorba, câștig bani ca să cumpărați toate aceste prostii, de care oricum nu-i folosesc. Și cheltuim, încă o dată cheltuim. Eu plătesc produsele, ipoteca, care să-i fie de folos, o plătesc de mai bine de un an doar eu, deși apartamentul aparține Marinei. Eu sunt aici doar pe baza bunătății voastre sufletești. Lucrez deja la 2 locuri fără zile libere și fără zile de concediu, iar voi îndrăzniți să mă criticați pentru ceva? Ar trebui să taci, Victor, a răspuns el. Eru, ai muncit prea mult, sărăcuțul, a spus Evdocheia Petrovna cu ironie. Dar în anii anteriori, cine plătea totul? Tu niciodată nu ai câștigat bine. O an ai stat pe gâtul Marinei, apoi te-ai descurcat cu munci ocazionale. Ptiu pe tine. Toată viața Marina a câștigat mai mult decât tine. A muncit din greu, nu a văzut lumina zilei și iată rezultatul. Și despre apartament nu mai vorbi. În toți cei 15 ani de viață comună, nu doar că nu ai plătit ipoteca, nici măcar utilitățile nu le-ai plătit vreodată. Iar acum te-ai străduit doar pentru că nu vrei să ajungi pe stradă. Mama ta! O femeie nu proastă te-a pus pe gâtul soției tale când ai început să-i devii insuportabil. Nenorocit! Ce a găsit în tine Marina mea? Nu înțeleg. Iar faptul că ai trăit toți acești ani ca la Hristos în poală, trebuie să-mi mulțumești mie și Marinei. Ai fi locuit acum, în cel mai bun caz, într-o garsonieră, dacă nu aș fi fost de acord să vând 2 camere ale mele și să vă dau bani pentru avans. Dar ce să fac, că m-am mutat aici, așa că nu te supăra. Așa au fost înțelegerile mele cu Marina. Trebuie să am și eu undeva unde să locuiesc. Și că apartamentul îi aparține ei, nu ție, așa că adresează-ți pretențiile ție. Tu ai reușit să te căsătorești oficial abia după 5 ani de conviețuire. Chiar dacă nu ar fi fost așa, tot nu aș fi permis să-ți revină măcar 1 metru. Nu mă enerva, Victor. Pot să te lovesc cu ceva. Nu-mi va fi greu. Ei bine, Marina va muri și vom vedea apoi al cui va fi apartamentul. Sau credeți că eu, după înmormântare, îmi voi strânge imediat lucrurile și voi dispărea undeva? Nu vă veți bucura. Tu, dragă Evdocheia Petrovna, vei merge să locuiești la cabana ta. Eu sunt soțul legal, iar asta înseamnă că totul este proprietate comună. Iar cei 5 ani în care am trăit fără ștampilă, în instanță voi dovedi ușor că am fost o familie. Nu te îngrijora. Vom vedea cine cui și ce datorează. A plecat în camera lui, s-a îmbrăcat repede și a închis cu zgomot ușa de la intrare. Evdocheia Petrovna s-a așezat pe un taburet lângă masă și a început să plângă. Doamne, cum a putut fetița mea să-și lege viața de un asemenea monstru? Și eu i-am spus că pe fața lui este totul scris. Se gândea ea. Marina l-a cunoscut pe Victor încă din anii de studiu. Nu a fost niciodată o frumusețe și privea cu invidie fetele care erau mereu curtează de băieți. Ele erau invitate la cinema și la cafea, însoțite până acasă. Primeau regulat cadouri, flori, bomboane, parfumuri. La ce ajungeau banii tinerilor din familii simple, mulți dintre care își petreceau ziua la cursuri și noaptea lucrând la depozite pentru a-și plăti iubitele tot ce visau, încă foarte tinere și neîndupălecate de atenția băieților. Marinei, pe care natura a înzestrat cu o înălțime mare, o siluetă plată și o vedere proastă, îi rămânea doar să viseze. La școală, băieții niciodată nu îi acordau atenție, iar cei mai obraznici o numeau ochelari și bâta. Se simțea extrem de jenată de sine, urându-și corpul său neatractiv, blestemând ochelarii pe care trebuia să-i poarte tot timpul. Evdocheia Petrovna a observat întotdeauna complexe fiicei sale, dar niciodată nu le-a împărtășit. Marina, de ce te supără atât de mult? Ce contează că un petiat te-a numit ochelară? Ce să fac acum? Asta sunt băieți.
Ei sunt încă proști la vârsta asta. Vrei, îți poți schimba ochelarii cu lentile. Acum multe fete poartă lentile, și băieții de asemenea. Nu toți au vedere ca vulturul, o liniștea mama ei, Evdocheia Petrovna, de fiecare dată când venea acasă plângând. În general, aspectul nu este cel mai important. Dar ce vor realiza în viață aceste păpuși vopsite, care deja de la 15 ani își strică pielea cu tone de cosmetice ieftine pentru a-i plăcea acestei bande de cartier? Când vei fi adultă, te vei dezvolta și totul se va schimba. Numai că anii treceau și nimic nu se schimba. Chiar dacă ai schimba lentilele cu ochelari, înălțimea mare și silueta plată nu vor dispărea nicăieri. Educația superioară și perspectivele în viață, bineînțeles, sunt bune, dar nu vor înlocui bucuria zilelor de studiu, întâlnirile, săruturile sub lună, plimbările împreună în afara orașului și alte atribute romantice pe care le pot avea doar fetele frumoase. Aceste gânduri s-au așezat adânc în mintea Marinei încă din școală, când a experimentat pe pielea ei toată nocivitatea batjocurii din cauza aspectului. La facultate a venit cu o înțelegere clară că va merge la cantină singură. În pauze va citi cărți în sală, iar pe drumul spre casă va repeta în minte ceea ce a reușit să rețină în timpul lecturilor. Marina s-a împăcat de mult cu asta. În timp ce toți se distrează, chiulesc și învață pentru a nu fi certați de părinți, ea va acumula cunoștințe care în viitor îi vor permite să găsească o muncă decentă. Când, după 2 ani de singurătate studențească fără speranță, el s-a așezat lângă ea în cantina facultății, s-a mirat foarte tare. Nu se întâlniseră niciodată înainte. Pot să mănânc cu voi? A întrebat politicos tânărul. Astăzi sunt atât de mulți oameni, toate mesele sunt ocupate, iar eu deja am luat prânzul, nu este comod să mănânc în picioare. De ce nu? Uite, o întreagă companie de tineri mănâncă lângă feronerie, iar mâncarea este pusă direct pe pervaz, a zâmbit Marina. S-a uitat la tânăr și a văzut tensiune în ochii lui. A luat în serios sarcasmul ei. Marina s-a grăbit să se scuze. Ce ai? Am glumit, a spus ea zâmbind. Desigur, așează-te, nu mă deranjează dacă îmi faci companie la prânz. S-a dovedit că el studiază la altă facultate, așa că nu s-au întâlnit niciodată în săli. După ce au mâncat, Victor nu voia să plece. Vrei o prăjitură? A întrebat el. Pot să-mi cumpăr și eu, dacă vreau, a răspuns Marina, deși, pe de altă parte, îi plăcea că el a propus să o răsfețe. Niciun tânăr nu-i cumpărase cadouri, chiar și așa de neînsemnate precum o prăjitură în cantina facultății. Victor a luat o prăjitură și 2 cafele și au stat în cantină o întreagă oră. A fost prima dată când Marina a chiulit de la cursuri. Pentru Victor, asta era o normă. El adesea întârziase, iar uneori, ajungând la facultate, se întorcea în cel mai apropiat internet cafe și juca toată ziua. A reveni de la facultate acasă nu era atât de simplu. Mama ar fi făcut un scandal adevărat. Unde te vei duce cu astfel de note? Oh, nenorocirea mea cu ceapă. Te vor lua în armată, se plângea Nadia Nicolaevna, privind la performanțele fiului ei la școală. Prognozele mamei s-au adeverit. Victor a trecut cu greu examenele și a reușit să se înscrie doar la o secție cu plată. Ce să faci? Va trebui să plătească. Fiule, doar nu chiuli de la facultate, ca să nu te exmatriculeze. Altfel, te vor lua în armată, se plângea Nadia Nicolaevna, calculând în minte dacă economiile ei vor fi suficiente pentru a-i plăti fiului studiile și pentru a avea cu ce trăi, dacă se va întâmpla să rămână fără muncă. Ea l-a crescut pe Victor singură, și pentru ea nu era nimic mai important decât fericirea fiului ei. Odată cu vârsta, această grijă excesivă a început să-l deranjeze. Încă din școală, el se gândea că ar fi bine să se mute de la mama, dar nu avea unde și nici cu ce. Mamă, de ce tot vorbești despre armată? Te vor lua și te vor lua. Acum servesc doar 1 an. Ei bine, mă exmatriculează. Mă voi duce, voi servi și gata, răspundea Victor la atacurile mamei. Ești prost? Dar ce este cu abuzul? Dar dacă te trimit în zona fierbinte? Încearcă să nu înveți, îți voi lua pielea de pe tine, amenința Nadia Nicolaevna. Mă cunoști, am caracter. Doamne ferește, nu-ți recomand să-mi contrazici. Fă ce-ți spun eu și totul va fi bine în viața ta. Când vei obține diploma, te voi ajuta să-ți găsești un loc de muncă. Am câteva relații. Ei bine, iar apoi, vom trăi, vom vedea. Principalul lucru este să ai educație și muncă. Victor se temea de mama lui. Era o persoană dură, cu un caracter autoritar. Cuvântul ei era întotdeauna lege în familie. S-a despărțit de tatăl lui când Victor avea doar 1 an. Nu a suportat presiunea ei.
Deja adult, Victor înțelegea asta. Deci mama povestea că l-a dat afară pe tatălui din casă din cauza beților și escapadelor. Tatăl tău. Nu vreau să vorbesc despre el, a spus Nadia Nicolaevna cu strictețe, când Victor a întrebat despre el. Tu nu l-ai văzut niciodată și nu trebuie. Te-ar fi învățat să bei, să te distrezi și să nu faci nimic. Locuiește în alt oraș. După ce l-am dat afară, a plecat și nu l-am mai văzut niciodată, și slavă Domnului. N-aș vrea să-l văd vreodată, mai bine să nu știu deloc. Așa răspundea Nadia Nicolaevna la toate întrebările lui Victor despre tată. Iar el niciodată nu a încercat să afle nimic. Nu era nevoie. Victor era convins că, dacă tatăl său l-ar fi iubit, ar fi găsit cu siguranță o modalitate de a comunica cu el. Și, având în vedere că în tot acest timp nu a încercat niciodată să se întâlnească cu fiul său, înseamnă că fiul nu era necesar. Victor nu dorea să se implice în alte detalii. Nu era treaba lui. Cunoașterea Marinei i-a schimbat viața. Când Victor s-a așezat lângă ea în cantină, nu s-a gândit că totul s-ar putea desfășura atât de favorabil. Ca și ea, el nu avea succes la fete. Mic de statură, cu o constituție destul de robustă, toate acestea nu-i adăugau atractivitate, în ciuda feței destul de simpatice. Dar își dorea o relație. Până la urmă, nu avea nici 15 ani, organismul său cerea, iar perspectiva de a trăi toată viața cu mama nu-l încânta niciodată. La câteva luni după cunoaștere, el i-a propus Marinei să se întâlnească. Dar ea era în al 7-lea cer de fericire. Banii pentru flori și cafea, Victor îi lua din banii de buzunar pe care îi dădea mama lui. Nu intenționa să combine studiile cu munca. Era prea multă povară. Înțelegea că îi place și într-un anumit moment a decis că ar trebui să se mute împreună. Problema unde să locuiască s-a rezolvat de la sine. În acel moment, Marina știa deja despre relațiile complicate ale lui Victor cu mama lui, așa că i-a propus să se mute într-una din camerele Evdocheiei Petrovna. Atunci locuiau într-un apartament comun bun, aproape de centrul Moscovei. Evdocheia Petrovna avea 2 camere mari și spațioase, pe care le moștenise de la mama ei. Marina nu și-a văzut niciodată tatăl. Mama ei nu-i plăcea să vorbească despre el. S-au despărțit aproape imediat după nașterea ei și el nu a participat la viața fiicei. Victor, dar trebuie să vorbesc mai întâi cu mama. Și tu cu a ta. Nu poți pur și simplu să pleci. Nici eu nu pot să te aduc acasă fără să o anunț pe mama. Asta e cumva greșit. Nu, desigur, nu ne va da afară, asta e clar. Dar totuși, a spus Marina, când decizia de a trăi împreună a fost luată. Da, sunt complet de acord cu tine. Și eu cred la fel, a răspuns Victor. Atunci, până mâine? Nu ne vom suna astăzi. Ne vedem la facultate, ca de obicei. Marina a început discuția cu mama ei imediat ce a ajuns acasă. Fetița mea, e prea devreme pentru tine să te căsătorești. Trebuie să termini mai întâi studiile. Și dacă apar copii? Evdocheia Petrovna a încercat din răsputeri să o descurajeze pe fiica ei de la viața comună cu o persoană pe care o cunoștea abia. Mamă, m-ai văzut? Acum sunt tânără. Cui voi fi de folos peste 50 ani? Nu va observa niciun băiat. Vrei să rămâi fată bătrână? Spunea Marina cu o față tristă. Ce îți închipui? Ești o fată foarte simpatică. Vei întâlni din nou fericirea ta. Dacă nu aveți dragoste, de ce să vă mutați? Ieșiți împreună și apoi vom vedea. Mamă, eu îl iubesc. Este bun, bâlând, nu prost. În plus, obține o educație superioară. Ne potrivim perfect. Vom avea o familie bună. Evdocheia Petrovna nu dorea să-și piardă fiica. Se temea că, dacă va insista pe poziția ei, Marina va pleca de acasă. Nu-i rămânea decât să accepte. Până la urmă, aceasta este alegerea Marinei și nu poate influența în niciun fel. Fetița ei este deja adultă. Nadia Nicolaevna nu era nici ea încântată de această idee. Mamă, deci te lași, a spus ea cu un ton nemulțumit, când fiul a menționat că se mută să locuiască cu iubita lui. Te-am crescut toată viața, totul pentru tine, iar tu, deci, așa. De ce ai nevoie să locuiești cu cineva acum? Și dacă o lași însărcinată? La revedere, facultate, educație superioară, bun venit, paternitate și robie. Numai cu timpul a reușit să se calmeze și să se împace cu faptul că fiul ei a plecat de acasă. După mutare, nu au comunicat aproape un an. Nadia Nicolaevna a cunoscut-o pe Marina doar înainte de nuntă, la câțiva ani după. Dar și Kiki a ales-o. Fiule,
La ea nu poți prihi fără să plângi, a spus Nadia Nicolaevna când l-a văzut pe Marina. Ești un băiat atât de bun. Nu s-a găsit nimeni mai frumos? E pur și simplu groaznic. Refuz să mai vorbesc, altfel leșin când îmi imaginez cum vor arăta nepoții mei. Nadia Nicolaevna a ridicat teatral ochii. Mamă, te rog, mai încet. Te pot auzi. Comportă-te decent. I-a spus Victor. Când Marina s-a apropiat să se prezinte soacrei, Nadia Nicolaevna a zâmbit, dar din privirea ei Marina a înțeles că nu-i place. În cei 15 ani de viață comună, s-au întâlnit doar de câteva ori. În majoritatea cazurilor, Victor mergea la mama lui singur, fără Marina. Chiar înainte de nuntă, Evdochia Petrovna a vândut 2 camere din apartamentul comun și i-a dat bani Marinei pentru avansul pentru un apartament cu 3 camere. La acel moment, ea lucra deja de 2 ani, așa că creditul a fost aprobat rapid. Marina, am făcut asta special ca înainte de căsătorie să încheiem tranzacția, a spus Evdochia Petrovna. Aceasta va fi un cadou de nuntă pentru tine. Principalul lucru este că ai înregistrat apartamentul pe numele tău, ca acest, în caz de ceva, să nu aibă nicio legătură cu el. 3 camere, deci departe de centru, este bine. Dacă se naște un copil, va avea camera lui. O vom înregistra imediat după naștere în proprietate, iar dacă nu, oricum este mai bine să ai spațiu decât să te înghesuie. Mamă! Dar despre ce vorbești, Victor? Oricum îl vom înregistra. El este soțul meu, iar tu vei locui cu noi, sunt banii tăi, așa că ai dreptul să locuiești în acest apartament, a spus Marina. Era recunoscătoare mamei. Desigur, a locui într-o cameră, chiar și într-o comună foarte bună și decentă, și într-un apartament cu 3 camere cu mama, este incomparabil. După nuntă, Marina l-a înregistrat pe Victor în noul apartament, când s-au mutat toți împreună, ea, el și Evdochia Petrovna. Soț și soție ar trebui să fie înregistrați în același loc, așa considera Marina. Nu exista alte opțiuni. Au trăit bine. Marina lucra ca economist și câștiga bine. De fapt, cea mai mare parte a banilor mergea pentru plata ipotecii, dar Marina nu se plângea. Era recunoscătoare mamei că a ajutat la cumpărarea apartamentului. Altfel, ar fi locuit acum nu se știe unde. Victor, în ciuda faptului că a obținut cu greu diploma, nu a reușit să găsească o muncă decentă și constantă. Dar Marina nu era deranjată de asta. Îl susținea pe soțul ei în tot. Chiar și atunci când el a stat acasă timp de 6 luni după o nouă concediere și a jucat jocuri pe computer, nu a spus niciun cuvânt despre asta. Nu aveau copii. Dar, dacă pe Marina o întrista sincer acest lucru și economisea regulat bani pentru a face un control complet și, dacă era necesar, tratament, pe Victor absența urmașilor nu-l deranja deloc. Dimpotrivă, uneori chiar încerca să o descurajeze pe soție de la această idee. Marin, nu ne este bine doar noi doi? De ce sunt necesare toate aceste examene? Și în clinici diferite. Banii aceștia ar fi suficienți pentru o mașină modestă, răspundea Victor de fiecare dată când Marina aducea vorba despre copii. Victor, ce se întâmplă? Acum câțiva ani voiai copii. Nu înțeleg ce s-a schimbat. Poate că m-ai dezamăgit? Marina era deranjată de reticența soțului. Pur și simplu nu s-a gândit niciodată serios că el ar fi mințit când spunea că ar deveni tată cu plăcere. Victor înțelegea că nu era pregătit pentru asta. Moralmente nu era pregătit. Plânsul copiilor, nopțile nedormite, toate acestea nu erau deloc pentru el. Era complet mulțumit de viața pe care o avea și nu dorea să schimbe nimic. Marina nu știa nici că soțul ei a încetat să-i fie fidel și că deja de aproape 2 ani se întâlnește cu o fostă colegă de muncă. Nu punea la suflet că erau din ce în ce mai puțin apropiați. În zilele lucrătoare, Victor întârziase mereu când lucra, iar în weekenduri adesea nu era acasă. Se presupunea că mergea cu prietenii la saună. Marina lucra prea mult și era foarte obosită. Nu avea timp să analizeze comportamentul soțului. Dar nu a renunțat la ideea de a face un control, chiar și după numeroasele rugăminți ale lui Victor. Evdochia Petrovna o susținea pe fiica ei și, de asemenea, nu înțelegea sincer de ce Victor se opune atât de mult. Toate condițiile de locuit sunt, și ea a cumpărat special un apartament mare, pentru a avea o cameră separată pentru copil și toate conforturile. Nu-l asculta pe el, îi spunea ea Marinei. Nu-i pasă ce crede el. Principalul lucru este că tu vrei un copil și să poți naște. Ai locuință, ai și muncă. Dacă e nevoie, poți să-ți crești singură copilul. Și nu te supăra, nu te descuraja. Te-am născut și eu târziu, și nu este nimic înfricoșător în asta. Marinei era extrem de neplăcut să asculte asta.
Își dorea un copil de la soțul ei iubit. Visa să-l crească împreună, să se joace cu el, să-l schimbe, să aibă grijă de el. Dar aceste planuri nu aveau să se îndeplinească. După control, s-a întors acasă mai sumbră decât onori. Victor nu era din nou acasă. A spus că va merge cu prietenii la pescuit, ceea ce era chiar bine. Mai întâi îi voi spune mamei, iar apoi îi voi spune lui, s-a gândit ea atunci. Când Evdocheia Petrovna a auzit diagnosticul, a palidit. Marina, cum așa? Ești atât de tânără, a început să plângă ea. Mamă, hai să nu mai vorbim. Tânără, bătrână. Este un tip de cancer de care nimeni nu este asigurat. Voi merge și în câteva clinici, voi face controale, voi consulta doctorii. Dar rezultatele analizelor erau dezastruoase peste tot. Dacă după prima examinare Marina mai avea speranța că medicul a greșit, după ce a vizitat încă 3 specialiști, a trebuit să-și accepte verdictul. Marina, dar se poate trata, nu-i așa? Vei face tratament, nu-i așa? Evdocheia Petrovna înțelegea că această întrebare era retorică. Ea, fără îndoială, va face tratament, iar Evdocheia Petrovna va face tot posibilul pentru ca Marina să se vindece, dar nu este sigur că tratamentul va ajuta. 6 luni de chimioterapie au dat rezultate nesemnificative. Marina chiar a început să creadă că într-o zi se va vindeca și se va întoarce la viața anterioară. Dar după câteva luni, tumoarea a început să crească. Boala progresează, Marina nu a avut timp să-și revină, căci deja nu mai putea să se deplaseze singură. Durerile erau atât de insuportabile, încât Evdocheia Petrovna a chemat ambulanța, iar după câteva zile Marina a fost internată într-un hospice. Victor s-a comportat cu indiferență față de ceea ce se întâmpla. Și Evdocheia Petrovna a văzut clar asta. Nu că i-ar fi fost complet indiferent, dar imediat după ce Marina a fost dusă la spital, a început să discute despre cum să trăiască mai departe. Niciun cuvânt de regret, niciun cuvânt de compasiune. A fost nevoit să-și găsească 2 locuri de muncă pentru a continua să plătească ipoteca. Mai rămăsese foarte puțin și spera că, în cazul în care soția sa armuri, apartamentul, conform legii, îi va reveni lui. Evdocheia Petrovna își petrecea tot timpul la spital. Vedea cum fiica ei se stingea. Își dorea din adâncul sufletului să creadă că totul va fi bine, chiar dacă speranțele erau aproape inexistente. Și în acea zi se pregătea să meargă la spital, punând cu grijă în geantă fructe și terci gătite acasă într-un recipient, ciocolată și tot felul de alte mărunțișuri, pe care Marina nu avea voie să le consume. Dar, din când în când, pe furși de doctori, mânca câte o bucată, ascunzându-le sub saltea. Evdocheia Petrovna se pregătea să iasă din casă. Scandalul matinal cu ginerele ei nu i-a afectat deloc starea de spirit. Acum era complet convinsă că el nu este un om de încredere și spera că, atunci când Marina se va face bine, se va despărți de el și îl va da afară din apartament. Își dorea atât de mult să creadă asta. Chiar lângă ușă, Evdocheia Petrovna a auzit sunetul telefonului. Era un doctor de la spital. Da, ascult, a răspuns ea, speriată. Îmi pare foarte rău, s-a auzit de cealaltă parte a firului. Ei bine, spuneți-mi, ce s-a întâmplat? Fiica dumneavoastră a murit acum o oră. Vă rog să acceptați condoleanțele mele. Cum? Dar ieri era în viață. Evdocheia Petrovna, înțelegem cu toții. Cu câteva zile în urmă am observat că îi mai rămăsese foarte puțin. Pur și simplu nu v-am spus, iar dumneavoastră nu ați întrebat. Ne vom contacta cu morga și vă vom spune când puteți ridica trupul și ce documente trebuie să aduceți. Încă o dată, acceptați condoleanțele mele. La celălalt capăt al firului s-au auzit tonuri scurte, dar Evdocheia Petrovna nici măcar nu a observat. Pentru ea, lumea s-a răsturnat în acel moment în care a auzit cuvintele doctorului. S-a lăsat pe jos, pe podea, în coridor și a început să plângă. Fiica ei, Marina, singura ei fetiță, nu mai era. Iar ea era în viață. Abia atunci realizezi cât de înfricoșător este când copiii pleacă din viață înaintea părinților. Voi merge la țară pentru câteva zile. Vreau să vizitez biserica locală, să discut cu un preot cunoscut și să fiu singură, a spus Evdocheia Petrovna după înmormântare. Să nu te gândești să faci vreo nebunie aici. Când mă întorc, te vei alege cu o ceartă. Și, în general, Victor, ar trebui să te duci la mama ta, dacă te primește, desigur. Niciun pic de rușine, niciun pic de conștiință. La înmormântare, el stătea ca înfipt în pământ. La pomenire, se comporta de parcă nu își îngropa soția, ci mergea la o vizită pentru a bea ceai. Rușine! Nu ai dreptul să mă acuzi, Evdocheia Petrovna,
a răspuns Victor. Moralitatea ta să rămână pentru tine. Mai avem de împărțit bunurile în 6 luni, nu uita asta. Am plătit ipoteca pentru apartament în ultimul an și acum continui să plătesc, așa că nu am de gând să cedezi nimic. Ar trebui să te duci și să stai la țară, să respiri aerul proaspăt de ianuarie. Victor, ți-am spus tot ce aveam de spus. Nu vei prinde nimic, nu te baza pe asta. Acest apartament a fost cumpărat de Marina înainte de a te lua de soție, iar pentru prima rată au fost folosiți banii mei, ceea ce este foarte ușor de dovedit. Nu te gândi să-ți iei partea din bunurile altuia, vei merge să locuiești la mama ta, dacă te primește, desigur. Deși eu aș fi dat afară un astfel de fiu. Încă vom vedea ce va reveni fiecăruia. Judecătoria te va obliga să-mi dai banii pe care i-am plătit pentru credit sau să-mi dai o parte. În orice caz, nu plec de aici în următoarele 6 luni. Sunt înregistrat aici. Nu uita asta. Voi renunța la muncă și nu voi mai plăti creditul. Iar pensia ta de mizerie nu va fi suficientă nici măcar pentru jumătate din plată, așa că mai devreme de 6 luni, executorii te vor da afară pe stradă. Așa și pe tine, împreună cu mine, Victor. Ce spui? Te-ai înnebunit? Ai înnebunit complet? Cine dintre noi a înnebunit? Ți-am spus tot ce aveam de spus. Du-te la țară. Drum bun. Evdochia Petrovna a închis ușa în urma ei și s-a dus la autobuz. Drumul până la țară nu era scurt, iar ea trebuia să ajungă până seara. Pe drum, se gândea că, odată ajunsă, va trebui să închidă anticipat ipoteca. Avea economii, dar se va dovedi că sunt suficiente pentru a închide creditul? În cel mai rău caz, putea plăti măcar pentru câteva luni și apoi să găsească un loc de muncă pentru a plăti restul ratelor, se gândea ea. Și-a propus un obiectiv, să-l dea pe Victor afară din apartament. Spre deosebire de fiica ei, nu a simțit niciodată simpatie pentru el. Nu a devenit niciodată o persoană apropiată pentru ea. A acționat întotdeauna în interesul său, fără a se gândi la nimeni, iar Marina a fost practic dusă în mormânt. Evdochia Petrovna îl considera pe Victor vinovat de moartea fiicei sale. Niciodată nu a fost un sprijin sau un ajutor pentru familie. Din păcate, nici ea nu a reușit să o crească pe Marina astfel încât să nu se agațe de un parazit din cauza lipsei de încredere în sine. Și în asta a fost vina ei, ca mamă. Ani de zile, Marina a muncit aproape doar pentru a plăti ipoteca. Da, avea venituri destul de mari, dar și plățile erau considerabile. Și o mare parte din salariul ei mergea exact pentru a le achita. De asemenea, îl întreținea pe soț, iar el, ca o căpușă, s-a prins și nu voia să o lase să plece. Se obișnuise să trăiască cu mama, având totul gata, și aici era la fel. Vreau, lucrez, nu vreau, nu lucrez. Aceste gânduri o făceau pe Evdochia Petrovna să se simtă din ce în ce mai rău. Voia să se mărturisească și să vorbească cu preotul. A mers special la biserica care se afla aproape de satul ei de vacanță. Mergea acolo regulat, dar doar vara, când pleca să se odihnească la țară. Era bine cunoscută cu preotul și avea încredere doar în el. Voia să o îngroape pe Marina la cimitirul de lângă țară, dar iarna mulți dintre prietenii și cunoscuții fiicei nu ar fi mers acolo, iar Evdochia Petrovna dorea foarte mult ca toți cei care voiau să-și ia rămas bun să o facă în mod uman și să poată veni la mormânt atunci când doreau. Încă nu știa că, odată ajuns acasă, o aștepta o surpriză extrem de neplăcută. Trecând prin oraș după 3 zile, a încercat să deschidă ușa apartamentului cu cheia ei, dar nu a reușit. Victor, ce se întâmplă aici? A strigat Evdochia Petrovna, lovind cu piciorul în ușă cu toată puterea. Victor, deschide repede ușa, altfel chem poliția, nu glumesc. Pentru o secundă, Evdochia Petrovna și-a sprijinit urechea de ușă, încercând să audă ce se întâmplă acolo, dar nu se auzea nicio mișcare. Oare nu cumva a murit acolo? I-a trecut o idee neplăcută prin cap. Ce faceți? Avem un copil mic care doarme, între noi fie vorba, iar voi strigați, loviți în ușă. Ce nebunie este asta? O vecină de la etajul de sus a ieșit din apartament și, coborând scările, a început să o certe pe Evdochia Petrovna. Îmi pare rău, vă rog, a răspuns aceasta. Am lăsat un ginere acasă. Am fost la țară timp de 3 zile, iar acum când m-am întors, ușa este închisă, nu pot deschide. Dar de ce spargeți ușa? Sunați la poliție, să vină să o deschidă. Sau nu este apartamentul dumneavoastră? Dacă nu este al dumneavoastră, atunci plecați de aici. El nu este obligat să vă primească la prima cerere. Casa era mare, vecinii erau mulți și chiar și pe etaj, Evdochia Petrovna nu era cunoscută cu toți. Această femeie o vedea pentru prima dată.
Încă o dată vă spun, îmi pare rău, a continuat Evdocheia Petrovna. Probabil aveți dreptate. Trebuie să mă adresez poliției. Atunci sunați-le. Dar nu spargeți ușa. Vecina a răspuns și, urcând scările, a închis ușa apartamentului ei. Stând câteva minute pe scări, Evdocheia Petrovna a coborât. Afară era foarte frig. Era epuizată și obosită, nu avea puterea nici măcar să sune la poliție. A decis să stea puțin pe o bancă lângă intrare și să se odihnească. Revenind de la țară, Evdocheia Petrovna spera să doarmă. Zilele anterioare au trecut ca într-o ceață. În fiecare zi mergea la biserică și se ruga pentru fiica ei decedată. Aproape că nu dormea, deoarece avea coșmaruri. Bine, e mai simplu să ajung la poliție decât să sun, iar apoi să aștept, pentru că ei s-ar putea să nu vină. A gândit ea și s-a îndreptat încet spre stația de tramvai. Secția de poliție se afla la aproximativ 30 de minute de mers pe jos de casă. Să parcurgă o astfel de distanță pe jos, Evdocheia Petrovna nu ar fi reușit. Odată urcat în tramvai, s-a gândit că ar fi putut pur și simplu să cheme un lăcătuș, prezentându-le înregistrarea din buletin. Aceștia nu aveau dreptul să refuze, dar a început să aibă suspiciuni că Victor a schimbat intenționat lacătele. Numai că nu înțelegea de ce a făcut asta. Se aștepta ca ea să nu facă scandal și, după ce a înghețat pe stradă, să se întoarcă la țară pentru 6 luni? Să trăiești într-o casă semirurală iarna este foarte greu, dar nu era vorba doar despre asta. De ce ar trebui să cedeze apartamentul în care a investit toți banii pe care îi avea și care a fost complet plătit din câștigurile fiicei sale decedate? De ce? Ajunsă la poliție, s-a gândit că este chiar bine că totul s-a întâmplat așa. Acum avea o posibilitate legală de a-l da afară din casă pe acest nenorocit. Dar totul s-a dovedit a fi mai complicat. Bună ziua! Am o situație. Ginerele m-a dat afară din casă și a schimbat lacătele. La cine aș putea apela? A întrebat Evdocheia Petrovna pe ofițerul de serviciu când a intrat în secția de poliție. Bună ziua! Vă rog să explicați mai detaliat. Cum v-a dat afară din casă? Sunteți înregistrată în locuința în care ginerele a schimbat lacătele? Și sunteți sigură că le-a schimbat? Da, sunt înregistrată în acest apartament. Cu o săptămână în urmă, mi-a murit fiica. În apartament locuiam împreună cu ea și cu soțul ei. Apartamentul este pe numele fiicei mele. Suntem înregistrați acolo, eu și ginerele. Am plecat la țară timp de 3 zile, iar când m-am întors, nu am putut intra în apartament. Dar sunteți sigură că ginerele dumneavoastră este bine? Dacă insinuați că el este atât de afectat de moartea soției încât și-a pus capăt zilelor, atunci asta este puțin probabil, a spus Evdocheia Petrovna, cu ironie. Scrieți o plângere. Putem deschide apartamentul pe baza necesității de a verifica un accident. Ce accident? Vă spun că ginerele m-a dat afară din casă. Cum pot lacătele să nu se deschidă? Este evident că au fost schimbate. Ce altceva ar putea fi? Scrieți o plângere, a spus ofițerul, întinzându-i Evdocheii Petrovna o foaie și un pix. Dar cât timp va dura să deschidem apartamentul? Nu am unde să merg. Nici măcar să dorm nu am unde. Aș dori să intru în apartamentul meu, în care sunt înregistrată și unde am dreptul să locuiesc conform legii. V-am auzit. De îndată ce scrieți plângerea, echipa noastră va merge cu dumneavoastră, vom deschide apartamentul, ne vom asigura că ginerele dumneavoastră este bine și apoi vom discuta despre situația dumneavoastră familială. Cel mai probabil, ceea ce s-a întâmplat între dumneavoastră nu ține de jurisdicția noastră. Va trebui să vă ocupați de asta în instanță, deoarece nu este o problemă penală. Dar el nu avea dreptul să vă dea afară din casă, având în vedere că sunteți înregistrată acolo. Ne vom ocupa de tot. După 2 ore, echipa de poliție a deschis apartamentul. Evdocheia Petrovna a văzut imediat în coridor o pereche de pantofi de femeie. A alergat în camera fiicei sale, unde l-a văzut pe Victor dormind în brațele unei fete. În cameră mirosea puternic a alcool, iar pe podea erau sticle goale și resturi de mâncare pe farfurii. Ei bine, iată-le pe ginerele dumneavoastră. După cum vedeți, este viu și sănătos și arată chiar bine, a spus polițistul. Evdocheia Petrovna a smuls plapuma de pe pat, a prins fata trezită și speriată de păr și a tras-o pe coridor. Polițistul a reușit cu greu să o despartă pe femeia furioasă de fată și a încercat să le calmeze pe amândouă. Ah, tu, curvă! Ah, tu, nenorocită, du-te de aici! Striga Evdocheia Petrovna. Nu mă atinge! Dă-mi voie să o arunc pe scări! A strigat ea la polițiști. Calmați-vă, vă rog! În caz contrar,
Vom fi nevoiți să vă tragem la răspundere și pe dumneavoastră pentru bătaie și huliganism, a spus polițistul. Fată, cine ești tu? Și ce faci aici? Te rog să-mi arăți documentele. Geanta mea, a răspuns ea, confuză. Îndepărtați-o pe această nebună de lângă mine, mă va omor. Dă-mi voie să mă întorc în cameră, să mă îmbrac și îți voi arăta documentele. Alcoolic nenorocit, nenorocit. Ce? Dormi tot timpul. Ei bine, acum îți voi arăta eu. Evdochia Petrovna a încercat să scape de polițist, să se întoarcă în cameră și să se năpustească asupra lui Victor. Dar nu a reușit. Era mult mai slabă decât bărbatul robust, așa că tot ce putea să facă era să continue să se enerveze. Evdochia Petrovna, vă spun încă o dată, calmați-vă, vă rog, altfel voi fi nevoit să vă trag la răspundere și pentru rezistență și violență împotriva unui ofițer de poliție. Îmi pare rău, dar înțelegeți, da? Fiica mea nu a fost încă îngropată, iar el deja se află în apartamentul ei, în patul ei, cu o curvă. Ce nenorocit! Dumnezeule! Evdochia Petrovna a început să plângă, iar polițistul a continuat să o calmeze. Îi părea sincer rău de această femeie sărmană, simțea compasiune pentru durerea ei. Iată, țineți pașaportul meu. Fata blondă i-a întins documentul polițistului. Mă numesc Daria. Acolo scrie tot. Dacă e ceva, nu sunt prostituată. Nimic de genul. Am venit în vizită la el. Ne întâlnim de mai bine de un an. Ah, tu, nenorocit! A strigat din nou Evdochia Petrovna, uitându-se la Victor, care din cauza mahașmurelii înțelegea cu greu ce se întâmplă. După ce a verificat documentul, polițistul i-a returnat pașaportul Dariai și a spus că totul este în regulă, ești liberă. Daria a ieșit din cameră ca o oală clocotită și-a pus repede geaca, a încălțat cizmele și a ieșit din apartament. Bine, acum ne ocupăm de tine, a continuat polițistul. Evdochia Petrovna, să-i dăm voie lui Victor să se îmbrace, după care ne va arăta documentele, ne va explica ce s-a întâmplat, iar apoi eu vă voi explica drepturile și obligațiile dumneavoastră. Dar Evdochia Petrovna nu mai avea puterea nici măcar să se enerveze. Se gândea doar la cum, dincolo, fiica ei Marina se răsucește în mormânt, văzând toate acestea. După o jumătate de oră, Victor, ofițerul de poliție și Evdochia Petrovna s-au adunat în bucătărie. Victor Sergivic, te rog, explică-mi ce s-a întâmplat. Soacra dumneavoastră a menționat în plângerea ei că m-a dat afară din casă, că am schimbat lacătele. Când a venit acasă, nu a putut intra în locuința ei, a spus investigatorul. Dar știți că soția mea a murit. Probabil că v-a spus, a început Victor, care se trezise cu greu. Și cine este moștenitorul soției? Corect, soțul legal. Așa că eu sunt moștenitorul. Prin urmare, am dreptul să schimb lacătele. Iar pe aceasta, a privit cu dispreț spre Evdochia Petrovna. Pe ea o voi da afară prin instanță. Așa. O să mă trezesc complet, mă duc la instanță și o dau afară. Sunt nevoit să vă dezamăgesc, a continuat investigatorul, Evdochia Petrovna este înregistrată aici. Aceasta este reședința ei permanentă, moștenirea soției dumneavoastră. Puteți să o înregistrați doar după 6 luni, dar nu veți putea deveni proprietar al întregului apartament în niciun caz. Dacă soția dumneavoastră nu a lăsat un testament, conform legii veți prinde doar jumătate din apartament, iar cealaltă jumătate va fi moștenită de soacra dumneavoastră, Evdochia Petrovna, deoarece și ea este moștenitoare de primă ordine, la fel ca dumneavoastră. Nu o puteți da afară în niciun caz, așa că va trebui să existați pe aceeași proprietate până la deschiderea moștenirii, iar după aceea puteți să faceți toate documentele necesare și să vindeți apartamentul. Nu aveți dreptul să schimbați lacătele, pentru asta veți fi tras la răspundere. Puteți aduce oaspeți în casă doar până la ora 23, dacă nu ați convenit altceva cu Evdochia Petrovna. Victor s-a înfuriat. În ochii lui a apărut o furie și o ură. Pierzând complet controlul, s-a năpustit asupra polițistului, strigând te voi omor. Acum, nenorocitule! 2 polițiști l-au tras pe Victor, i-au prins mâinile și i-au pus cătușe. Îl vom duce pe acest bărbat la secție. Să stea 15 zile, să se gândească. Fă protocoalele pentru huliganism, a spus polițistul colegului său, ținându-le pe Victor cu mâinile legate la spate. Dar dumneavoastră, cetățean, veți continua să faceți scandal? Putem să vă prelungim și până la 30 de zile. Dați-i cheile lui Evdochia Petrovna. Pe masă, în cameră, a murmurat Victor, nemulțumit. Evdochia Petrovna, verificați și ne vom lua rămas bun, a spus polițistul.
A intrat în cameră, a luat cheile, a deschis și a închis ușa de câteva ori. Totul este în regulă, a spus Evdocheia Petrovna. Vă mulțumesc pentru ajutor, pentru promptitudine, pentru că ați venit. Dacă nu erați dumneavoastră, nu știu ce aș fi făcut. Mulțumesc! Nu este nevoie de mulțumiri, este munca noastră. Și nu vă mai îngrijorați atât. În legătură cu apartamentul, consultați un avocat bun în probleme civile. Aș fi putut să vă ajut și aici, dar nu mă pricep la asta, a spus polițistul zâmbind. Evdocheia Petrovna a închis ușa apartamentului, a intrat în cameră și a căzut pe pat. Era atât de obosită în ultimele zile încât abia percepea realitatea. A adormit aproape imediat. Îngrijorările au trecut temporar pe plan secund, deși, de fapt, abia începeau și știa foarte bine asta. Cum ați îndrăznit să scrieți plângere la poliție împotriva băiatului meu? A intrat în apartamentul Evdocheiei Petrovna, la ora 8 dimineața, Nadia Nicolaevna, și a început imediat să o acuze. Te întreb încă o dată, cum ai îndrăznit? Ieri seară l-am sunat pe băiatul meu, nu am reușit să mă conectez. Dimineața am început să sun la morgi, spitale, am venit să scriu o plângere la poliție pentru dispariție și iată ce am descoperit. Se pare că el stă în arest din ziua precedentă. Îți poți imagina ce i-ar putea face acolo în aceste 15 zile? Nadia Nicolaevna, haideți să vă calmați, intrați în apartament și să discutăm ca oameni civilizați. A răspuns calm Evdocheia Petrovna. Strigați pe toată scara. Acum îi veți trezi pe toți vecinii. Mie indiferent de voi și de vecinii voștri. Voi intra, da, cu permisiunea dumneavoastră. Credeți că acesta este doar apartamentul dumneavoastră. Dar voi intra doar pentru a vă spune tot ce cred despre dumneavoastră, altfel nu aș veni să vă văd niciodată. M-am rușinat înainte, totuși băiatul meu a fost căsătorit cu fiica dumneavoastră, dar acum nu mai am de ce să mă rușinez. Evdocheia Petrovna a închis ușa apartamentului, iar Nadia Nicolaevna a intrat imediat în bucătărie, fără să-și scoată încălțămintea. Așa că, ce vreau să vă spun, Evdocheia Petrovna? Dacă se întâmplă ceva cu băiatul meu, vă voi face viața un iad. Veți ține minte asta mult timp, a continuat ea. I-am spus imediat că nu ar trebui să se întâlnească cu fiica dumneavoastră. Nu va duce la nimic bun, iar ce a rezultat? Am muncit 1 an pentru apartamentul vostru, iar voi vreți să-i luați totul? Ce aroganță uimitoare! Nadia Nicolaevna, fiul dumneavoastră a muncit doar 1 an, iar restul timpului a muncit fiica mea. Și da, dacă nu ați uitat, el a muncit, apoi nu a muncit. Toată viața lor împreună a fost un haos. Doar fiica mea aducea în familie o bucată stabilă de pâine, iar fiul dumneavoastră a avut tupeul să aducă o curvă în apartamentul ei, în camera ei, imediat după moartea ei. Credeți că este normal? Dar ce? El nu mai poate trăi acum, nu-i așa? Marina a murit, Marina nu se mai întoarce, iar băiatul meu este încă tânăr. Are doar 35 de ani. Mai are de trăit, este în floarea vârstei. Nu v-ați gândit că el nu se va îngropa lângă fiica dumneavoastră? Dumnezeule ferește! Eu nu i-am dorit niciodată nimic rău lui Victor, dar comportamentul lui a depășit toate limitele umane acceptabile. Să-și aducă curvele în apartamentul vostru și să se distreze acolo, în fața voastră, este în regulă. Aici nu va fi piciorul iubitei lui, asta vă promit. Și nu va prinde nicio jumătate din apartament, nici nu visați. Asta vom vedea. În mod normal, ar trebui să primească și jumătate din restul bunurilor Marinei. Totuși, au fost căsătoriți legal timp de 15 ani. Asta nu e o glumă. Nu 15, ci 10. Primele 5 ani au fost doar concubinaj. Și nu am vrut niciodată ca fiica mea să-și lege soarta de fiul dumneavoastră. Încă de atunci mi-a fost clar ce fel de om este. Da, băiatul meu. I-a făcut o favoare Marinei când s-a căsătorit cu ea. Se vedea în oglindă, iar, spre deosebire de dumneavoastră, nu plutea în iluzii. Apreciind soțul, a făcut totul pentru ca el să nu plece de lângă ea. Cine mai are nevoie de ea? Dumneavoastră, Evdocheia Petrovna, aveți o părere prea înaltă despre fiica dumneavoastră. Pe lângă faptul că nu este deloc atrăgătoare, este și o persoană lipsită de substanță. După atâția ani, eu nu am născut niciun copil pentru băiatul meu, pentru că nu am putut. Iar nu am putut din cauza figurii mele neatractive. Nu am avut sănătate, pentru că eram doar piele și os, de unde să apară un copil. A spus cu un zâmbet sarcastic Nadia Nicolaevna. După aceste cuvinte, Evdocheia Petrovna nu a mai rezistat și a prins-o pe Nadia Nicolaevna de păr.
Ce faci? Ai înnebunit! Lasă-mă în pace! Mă voi duce la poliție! A strigat Nadia Nicolaevna de durere. Ce forță ai? Lasă-mă imediat! Și mie nu-mi pasă unde te duci. Ascultă-mă! Dacă mai vii la mine acasă și îndrăznești să spui un cuvânt despre fiica mea, te voi strangula cu aceste mâini. Nu am nimic de pierdut. Ca să nu fiți nici voi, nici fiul vostru, nu vreau să văd niciunul dintre voi aici până la deschiderea moștenirii, am fost foarte clar. Evdocheia Petrovna a strâns și mai tare părul Nadiei Nicolaevna în pumn și i-a dat capul pe spate. Nu aud un răspuns. Ați înțeles totul sau să repet? A continuat ea. Am înțeles. Mă duc. Ești nebună. E periculos să stau în aceeași cameră cu tine. Băiatului meu este mai bine să stea cu mine până la deschiderea moștenirii, altfel îl vei răni sau, Doamne ferește, îl vei omor. Nadia Nicolaevna s-a ridicat de la masa din bucătărie și s-a îndreptat spre ieșire. Toate cele bune. Nu te rețin, a spus Evdocheia Petrovna, întorcând cheia în ușă. Ea însăși nu se aștepta la un astfel de comportament. Dar să asculte insulte despre Marina de la o femeie care nu a văzut-o decât la înmormântare și care nici măcar nu a venit la funeralii, nu putea. Nici o mamă nu poate suporta o astfel de umilință. După plecarea ei, Evdocheia Petrovna a plâns timp de 2 ore, după care a sunat la mai multe birouri de avocatură și s-a programat pentru o consultație. Putem comunica online, dacă acest format este mai convenabil pentru dumneavoastră. În era tehnologiilor moderne, nu este deloc necesar să-ți pierzi timpul cu călătorii inutile, a spus fata cu un ton politicos. Formatul online nu este tocmai pentru mine. Nu mă pricep foarte bine la computere, a răspuns Evdocheia Petrovna. Dar putem vorbi la telefon. Da, desigur. După ce a explicat situația, fata a asigurat-o că bunurile dobândite înainte de căsătorie nu sunt proprietate comună și nu se împart. Nu a uitat să o întrebe pe Evdocheia Petrovna despre conturi și alte bunuri. Avocata a răspuns că totul va depinde de existența unui testament de la Marina. Soțul, în orice caz, va putea încerca să-l conteste în instanță, dar, având în vedere toate circumstanțele ultimilor ani din viața lui și comportamentul după moartea soției, este extrem de puțin probabil ca un astfel de proces să-i aducă succes. Dar să adune dovezi că Victor a avut doar o participare mediocră în viața familiei, că a stat adesea fără muncă, iar când soția a fost bolnavă, rar o vizita, a înșelat-o și s-a comportat inacceptabil, merită totuși. Evdocheia Petrovna nu știa dacă Marina avea un testament. Fiica ei nu a fost niciodată secretivă. I-a încredințat întotdeauna totul mamei, dar despre un astfel de moment important ar fi putut să nu-i spună. De asemenea, Evdocheia Petrovna trebuia să închidă ipoteca singură. Având în vedere că aproape toate economiile au fost cheltuite pentru tratamentul Marinei, acest lucru era destul de problematic. La bancă a aflat că mai avea de plătit 800.000. Evdocheia Petrovna avea 1.000.000 în cont. Dar se temea să-l cheltuie. Trebuia să lase bani pentru un monument pentru Marina. Și ea însăși era deja o persoană, departe de a fi tânără. Oricând ar putea avea nevoie de tratament. Trebuia să ia una dintre cele mai dificile decizii din viața ei. Nu va reuși să-și recupereze rapid economiile cheltuite, pentru că pensia este foarte mică. Pentru a readuce suma anterioară în cont, va fi nevoie de mai mult de un ciclu de 5 ani, dar să împartă apartamentul în care a investit aproape toți banii pe care îi avea și pentru care Marina a muncit ani de zile, cu acest monstru moral, fostul ei soț, nu voia deloc. Era inacceptabil și pur și simplu ar fi profanat memoria fiicei. Decizia a fost luată de la sine. A doua zi, Evdocheia Petrovna a mers la bancă și a transferat suma necesară pentru a închide ipoteca. Apoi a mers la agenția de pompe funebre, a plătit un avans pentru monument și a convenit asupra instalării acestuia peste o lună. Ajungând acasă, pentru prima dată după mult timp, s-a simțit liniștită și liberă. Problemele erau rezolvate. Și chiar dacă doar parțial, nu mai simțea un stres atât de puternic și, desigur, nu știa ce o așteaptă în continuare. După 15 zile. De ce nu pot să te sun de 2 săptămâni? Sun, dar telefonul este inaccesibil. Văd că a venit o notificare că ai apărut online, așa că am sunat imediat. Victor, ce se întâmplă? Te ferești de mine? A spus Daria cu o voce îngrijorată. Nu, Daria, nu mă feresc de tine. Cum ai putut să te gândești așa? Am ieșit doar din închisoare, mă îndrept spre casă, a răspuns Victor. Ce spui? Din ce închisoare? Victor, ce s-a întâmplat? Evdocheia Petrovna a depus plângere împotriva mea. Din cauza că am schimbat ușile. Bine,
Îți amintești scandalul acela? Ai văzut și auzit tot. Când ai plecat, polițistul ne-a chemat în bucătărie și a început să ne explice drepturile, dar eu nu am rezistat. Am spus tot ce gândesc, dar m-au închis pentru 15 zile. Și acum unde ești? Mă duc la mama. Sunt sigur că ea a vorbit deja cu Evdocheia Petrovna. Poate s-au înțeles cu ceva. Ei bine, acolo nu mă voi întoarce. E periculos. Cine știe ce mai poate veni în cap acestei bătrâne nebune? A înnebunit complet după moartea fiicei. Bine, să nu mai vorbim despre tristețe. Tu cum ești? Victor, trebuie să ne întâlnim urgent și să vorbim. E foarte urgent. Daria, tocmai am ieșit din acel loc. Vreau acasă, să mă spăl, să mănânc, să dorm. În sfârșit. Hai să vorbim mâine. Ne întâlnim undeva în oraș, stăm la o cafea. Victor, trebuie să fie astăzi. E foarte urgent. Bine, acum mă duc acasă, fac un duș, mănânc, dorm câteva ore, apoi vin. Unde să-mi spui? E bine? Da, bine, am convenit. Hai să stăm într-o cafenea din centru, de exemplu, pe Pușkin. Daria, acolo e totul scump. Hai să vin eu în zona ta, iar acolo ne descurcăm. Bine, dar nu voi putea să stau, nu te aștepta. Și mama, și tata sunt acasă toată ziua. Bine, pa! Te sun când plec. A fost pe punctul de a cădea de oboseală în timp ce mergea spre casă. Un singur lucru îl bucura. La Nadia Nicolaevna nu era ca la Evdocheia Petrovna. Era sigur că mama lui a pregătit cele mai delicioase mâncăruri pentru el, ca să poată mânca bine, să facă un duș și să doarmă. Și nu s-a înșelat. Să-mi fie, fiule, cum ești? Ești bine? Nadia Nicolaevna s-a aruncat în brațele fiului de la ușă. Toate aceste 2 săptămâni a trăit ca pe ace. Se trezea la 5 dimineața și adormea cu mare dificultate la ora 1 noaptea. Nu își găsea locul. În capul ei se învârteau cele mai diverse gânduri, neplăcute, pe care încerca să le alunge. Oh, ce ai crescut, fiule! A continuat ea să plângă. Mama, liniștește-te, totul e în regulă. Da, acolo, desigur, nu erai și nici pe aproape, dar e suportabil. Nu m-au bătut și m-au hrănit, deși mâncarea pe care o dădeau acolo e greu de numit hrană, a spus Victor cu un zâmbet și imediat a intrat în baie să se spele pe mâini. Fiule, am pregătit totul. Am numărat zilele și știam că astăzi dimineață trebuie să te elibereze. Ieri seara am sunat special la poliție, ca să fiu sigură. Dacă nu te-ar fi eliberat, le-aș fi făcut eu o plăcere. Am făcut plăcinte. Acum îți fac omletă ta preferată. Nu am pregătit-o dinainte, ca să nu se răcească. Mama, mă duc la duș, iar tu fă omleta. În timp ce Victor mânca, Nadia Nicolaevna încerca să-i explice de ce ar fi mai bine să nu se întoarcă în apartamentul Evdocheiei Petrovna până la împărțirea bunurilor. Ești serios? A sărit direct pe tine? A întrebat el cu o expresie surprinsă și șocată. Mama, dar ce scandal ai făcut? Desigur. Îmi pare rău că nu am fost acolo. Victor, de ce ai adus-o pe fata aceea în apartamentul ei? De ce ai provocat un scandal? Înțelegi că totul va fi folosit împotriva ta, plângea Nadia Nicolaevna. Ei bine, nu puteam să ne întâlnim în altă parte? De ce ai schimbat ușile? Mama, dar acesta este apartamentul meu. Dreptul meu, sunt soțul legal, deci moștenitor. De ce ar trebui să-i cer permisiunea să aduc pe cineva în apartamentul meu și pe cine nu? Fiule, dar înțelegi că vei deveni moștenitor cu drepturi depline abia după 6 luni de la moartea Marinei și nici măcar nu e sigur. Ce vrei să spui prin asta? Ce înseamnă că nu e sigur, mam? Victor a lovit cu pumnul în masă. Vrei să mă convingi, ca aci anchetatori, că nu am dreptul, nu? Victor, nu te supăra. Știi bine legile. Desigur, vom lupta pentru apartament, dar trebuie să facem asta într-un mod inteligent, nu în pripă. Bine, du-te să te odihnești. Am o întâlnire seara. Trezește-mă pe la 8, ca să ajung la 9, altfel mă voi trezi prea târziu. Sunt foarte obosit. Și cu cine te întâlnești, dacă nu e un secret? Cu Daria. Se pare că m-a sunat în toate aceste 2 săptămâni. M-a căutat. Nu știe numărul tău de telefon, iar eu nu am avut timp să o anunț că am fost reținut pentru 15 zile. Fiule, e ceva serios între voi? Nu știu, mam, ne-am cunoscut la fostul meu loc de muncă, iar am început să ne întâlnim când Marina a început să aibă probleme. Nu mai puteam. Ei bine,
Tu înțelegi. Uneori dispare de la muncă, alteori își face planuri care sunt cunoscute doar ei, alteori stă toată ziua în bucătărie cu mama ei, eu mă simțeam sufocat. Dar Daria, ea nu este deloc așa. Nu știu dacă e ceva serios între noi sau nu. Am fost căsătorit destul de mult, așa că nu am de gând să mă căsătoresc cu ea. Dar poți să te întâlnești cu ea la noi. Nu voi fi împotrivă. Înțeleg totul. Ești o persoană adultă, ai nevoile tale. Oricum, eu merg la Clava în vizită, sau merg cu prietenele la țară. Spunem când trebuie să vă întâlniți. Vom coordona, așa să spunem. Bine, mam. Îți mulțumesc foarte mult. Ești cea mai bună. Victor a adormit imediat ce a atins perna. Încă nu știa ce îi va spune Daria, așa că nu avea de ce să se îngrijoreze. Dar când a auzit de ce l-a chemat la întâlnire, a rămas șocat. Așa ceva nu se aștepta. Și a fost atât de nepotrivit, atât de necorespunzător, încât la început a fost atât de confuz încât nu știa ce să-i răspundă. Și ce voiai să-mi spui? Ce s-a întâmplat de urgență, încât am venit aici în loc să dorm, după tot ce am trecut în ultimele 2 săptămâni? A întrebat Victor fără preambul, imediat ce s-a așezat la masa din cafenea, unde o aștepta deja Daria. Victor, sunt însărcinată, a spus ea zâmbind, vom avea un copil. A încercat să nu arate că este șocat. Nu planificase așa ceva. După un minut de tăcere apăsătoare, Daria a continuat. Ce? Nu ești fericit? A întrebat ea naiv. Am crezut că te vei bucura. Și îmi pare rău, desigur, pentru întrebare, dar, ești sigură că acesta este copilul meu? A întrebat el. Desigur, al tău. Al cui altul ar putea fi? Victor? Ce crezi, că eu? Nu asta voiam să spun, îmi pare rău. Am vrut doar să mă asigur, cine știe. Și ce intenționezi să faci? Ce să fac? Să nasc, desigur. Victor, ești serios că nu ești fericit? Am crezut că între noi e ceva serios. Daria, te-ai gândit unde vom locui, și mai ales, cu ce? Vei intra în concediu de maternitate, eu am o situație foarte instabilă la muncă, iar după scandalul cu Evdocheia Petrovna și cele 15 zile pentru huliganism, nu se știe ce va fi. Nu avem un loc al nostru, doar dacă ne mutăm la părinții tăi sau la ai mei. Și diferența de vârstă între noi, cum să spun, nu este una de căsătorie, nu? În ce sens nu este de căsătorie? Despre ce vorbești? Ei bine, gândește-te, am 35 de ani. Sunt un bărbat adult, am fost căsătorit și nu am de gând să mă căsătoresc din nou. Cel puțin, nu în viitorul apropiat. Iar tu ai doar 24 de ani. Ești încă foarte tânără. De ce ai nevoie de asta? Adică, propui să ne despărțim de copil? Victor, ești sănătos? Propun să acționăm rațional. Nu pot să-ți ofer nimic, și știai foarte bine asta când ai început să te întâlnești cu mine. Nu am planificat niciodată să formăm o familie. Relația noastră este pur și simplu pentru plăcere. Ne-a fost bine împreună. Ei bine, să rămânem așa, nu văd sensul să complic lucrurile. Dar gândește-te, nu ești o persoană proastă, Daria. De fapt, ei bine, în general, te iubesc. Când am început să ne întâlnim, am crezut că ne vom căsători, dar, desigur, nu imediat, ci după un timp, când soția ta nu va mai fi, vor trece înmormântările, timpul. Nu am crezut că pentru tine totul este atât de neserios. Daria, vei avea o mulțime de copii. Ești încă atât de tânără, iar eu am trecut de 30. Și te rog, înțelege-mă corect, am fost căsătorit, am trăit într-o familie și nu vreau să o iau de la capăt. Ce propui, să ne mutăm la mama mea sau la părinții tăi? Și dacă nu-i placi mamei mele? Ca Marina. Ea o urăște. Și eram de aceeași vârstă, colegi și, în esență, ne potrivim. Dar părinții tăi? Vor fi fericiți cu un ginere ca mine? Nu sunt pregătit să suport o soacră timp de 20 de ani. Până crește copilul, îmi pare rău. Daria era complet confuză de cele auzite. Credea sincer că Victor o iubește. L-a iubit așa cum era el. Da, în cercul ei erau bărbați mult mai atrăgători și mai de succes. Dar nu-i păsa deloc de ei. Colegii ei nu au fost niciodată de interes pentru ea, la fel ca și bărbații care erau mult mai în vârstă. La Victor era ceva inefabil. Nici măcar nu putea explica ce anume. Dar simțea că el este omul ei. Iar el, se pare, a considerat întotdeauna altceva. Victor, nu mă așteptam să fie așa, a spus Daria,
încercând să-și stăpânească lacrimile. Ce înseamnă așa? Spune. De ce vorbești atât de general? Nu văd nimic greșit în faptul că vreau să trăiesc singur pentru mine. Am trăit 15 ani cu soția. Da, la început totul pare nu atât de rău. Fără îndoială, sunt și avantaje. Dar atunci eram student, foarte tânăr, încă neexperimentat. Eram fericit că am reușit să mă mut de la mama, care uneori mă sufoca cu grija ei, încât voiam să fug în cealaltă parte a lumii. Eram fericit că aveam lângă mine o femeie cu care puteam petrece timp și obține ceea ce aveam nevoie. Da, era confortabil, gustos, curat. Dar cu timpul, căsătoria devine plictisitoare. Mai ales când începe să-ți ceară drepturi, să te tot întrebe de copii, că vrea asta, că vrea aia. Iar tu nu vrei nimic, ești mulțumit cu tot. Dar trebuie să faci pe cineva care participă la viața familiei, pentru că este soția ta, nu poți să te răzvrătești, să înceți să strigi, să refuzi ceva. Mă face să-mi fie rău de tot. Și nu am de gând să mă întorc în această rutină. În niciun caz. Îmi pare rău. Daria l-a lovit cu toată puterea pe obraz și a ieșit plângând din cafenea. Victor era foarte supărat, dar nu pe ea, ci pe situație în general. Doamne, cât de mult m-au obosit toți. Toată viața îmi impun cum să trăiesc și ce să fac. Cât poate dura asta? Se gândea el și se enerva foarte tare. După ce a terminat cafeaua și a plătit nota, Victor a ieșit pe stradă și a umblat 2 ore prin oraș. Aerul proaspăt îl asocea cu libertatea. Acea libertate pe care, de fapt, nu a avut-o niciodată. Mai întâi l-a controlat mama, apoi soacra și soția. Acum a apărut și Daria cu copilul ei. Era peste puterile lui. După moartea Marinei, voia să obțină moștenirea și pur și simplu să înceapă să trăiască liniștit, singur. Așa cum îi place, nu cum îi va spune cineva. Oare este o dorință prea mare ca să devină realitate? Se gândea el. Când a realizat că nu mai poate umbla fără țintă prin oraș, a început să se îndrepte spre metrou. Deja în subteran, când s-a așezat în tren și a ascultat zgomotul liniștitor al roților, i-a venit o idee teribilă. Pe tot parcursul drumului s-a gândit cum să facă totul astfel încât să nu fie suspectat, dar să reușească, și a găsit o soluție. Atunci nu știa ce va însemna totul pentru el, pentru că era prea încrezător în sine. Dar o astfel de încredere excesivă s-a dovedit a fi nejustificată. Numai că Victor va înțelege asta doar atunci când va fi deja prea târziu. După moartea Marinei au trecut 40 de zile. Fiule, te gândești să mergi undeva astăzi? A întrebat îngrijorată Nadia Nicolaevna. Astăzi se împlinesc 40 de zile de la moartea lui Șamarin. Mamă, îmi amintesc. Și nu mai este Marina mea, dacă nu ai uitat, a murit, a răspuns Victor. La ce bună întrebarea! Evdocheia Petrovna nu a organizat nimic. Chiar dacă vor fi pomeni, mă îndoiesc că mă va invita, deci sunt mai mult decât sigur că nu va fi nimic. Sau vrei să spun că ar trebui să mă duc la ea? Mamă, nu te înțeleg. Odată îmi spui să stau departe de această femeie și să nu mă apropii de apartamentul ei nici măcar la o distanță de pușcă, iar acum mă întreg despre Marina. Deci, cumva, decide-te. Nu, fiule, nu îți spun nimic. M-am interesat doar de planurile tale pentru ziua de azi. Mă întâlnesc cu Daria. Acum termin micul dejun și mă pregătesc. Victor, pot să-ți pun o întrebare? Mamă, întreabă, desigur, dar să fie repede, că altfel nu mă voi întoarce acasă până noaptea. Dar cum e cu munca ta? Ei bine, la vechea e clar, te-au dat afară, dar în general, mamă, ce întrebări sunt astea? Ce muncă? După tot ce mi s-a întâmplat, am stres. Dă-mi măcar puțin timp să mă refac. În câteva săptămâni mă voi angaja undeva. Dar? De ce te superi? Am întrebat doar așa. Bine, mamă, gata, mă duc să mă pregătesc. Nu i-a spus nimic despre sarcina Daria și de când a fugit din cafenea, nu s-a mai întâlnit cu ea. Nu a sunat și nu a scris. Nu avea nevoie de asta. Și acum nu se îndrepta spre întâlnirea cu ea, ci tocmai către Evdocheia Petrovna. Numai că nu i-a spus mamei despre asta. Nu știa ce face Evdocheia Petrovna astăzi. Dacă a organizat pomenile, va fi un oaspete neinvitat, iar toate planurile lui se vor nărui, iar dacă nu, va face ceea ce a plănuit. Nu avea alte opțiuni. Nu putea să piardă ocazia de a moșteni un apartament cu 3 camere, pe care putea să-l vândă cu profit, să cumpere un apartament cu o cameră pentru el și să trăiască o perioadă destul de lungă pe diferența rămasă din vânzare. Și nu avea de gând să facă asta. S-a pregătit și a mers la cimitir la Marina. Pe drum a cumpărat flori.
Când a ajuns la mormânt, a văzut-o pe Evdocheia Petrovna stând lângă el. Era plină de lacrimi. S-a apropiat încet și s-a așezat lângă ea, punând florile pe mormânt. Oh, fetița mea, nu te-am protejat. Te rog să mă ierți, sunt o mamă rea, o mamă rea. Plângea Evdocheia Petrovna. Nici nu a observat când Victor s-a așezat lângă ea. Abia după câteva minute s-a întors spre el și a întrebat: Dar tu ce cauți aici? Cum ai îndrăznit, nenorocitule? Monstru! Evdocheia Petrovna, nu trebuie să te superi așa. Mie mi-este greu și mie. Noi nu suntem străini. Am trăit împreună atâția ani. Am fost nedrept cu ea. Pentru a părea credibil în căința sa, Victor a reușit cu greu să scoată o lacrimă. Era o persoană bună, o soție bună, iar eu, nu prea. A continuat el. Oh, Victor, nu cred în căința ta. Dacă ar fi fost așa, nu ai fi adus-o pe fata aceea în casă atât de repede. Și ai fost infidel Marinei mele, nenorocitule, cel mai adevărat. Deși, pe de altă parte, toți bărbații greșesc. Aceasta este soarta noastră. Toată viața trebuie să ne ștergem lacrimile și să suportăm capriciile voastre. Nu-mi credeți, Evdocheia Petrovna. Cât am stat în celulă, m-am gândit mult la cum te-am dat afară în frig, schimbând ușile, și la viața noastră cu Marina și la relațiile noastre. Am greșit în multe privințe, dar nu mai poți întoarce nimic și nu mai sunt tânăr ca să mă schimb. Ce este adevărat? Este adevărat. Bine, oricum, ești totuși soacra mea. Am trăit atâția ani sub același acoperiș. Hai să o pomenim pe Marina mea. Să ne așezăm, să bem un pahar sau două pentru odihna ei. În acest moment, Evdocheia Petrovna era foarte vulnerabilă, iar Victor înțelegea acest lucru. Acum avea nevoie de cineva lângă ea, cineva care să-i facă companie, să se scufunde în amintirile comune despre fiica ei iubită, cu care să poată vorbi doar despre ea. Și Victor, în ciuda comportamentului său, se potrivea perfect pentru acest rol. A mușcat. S-a gândit el în sinea lui, iar de politețe, pentru orice eventualitate, a întrebat: Dar nu ați chemat pe nimeni la pomenire? Victor, la pomenire nu se cheamă pe nimeni. La pomenire oamenii vin singuri, dacă vor. Iar dacă nu vor sau nu au posibilitatea, atunci îi pomenesc acasă. Victor a chemat un taxi și au plecat spre casa Evdocheiei Petrovna. Pe drum s-au oprit la un magazin. Pentru a părea că îi pasă și că este sincer, Victor a cumpărat tot ce era necesar. Evdocheia Petrovna nu credea niciun cuvânt din ceea ce spunea el, dar într-o astfel de zi pur și simplu nu putea rămâne singură. Nu putea să-și imagineze ce plănuia Victor și cât de mult avea să regrete că l-a invitat la ea. Știți, eu am decis că nu voi pretinde la apartament, a spus Egor, deja puțin băut. Este greșit și nedrept. Marinca a muncit atât de mult, iar voi ne-ați ajutat foarte mult la vremea voastră. Mama mea are un apartament mare, îmi este suficient. Evdocheia Petrovna a băut deja destul, stăteau și o pomeneau pe Marina, nici măcar neobservând cum trece timpul. Dar cu siguranță aveți fotografii din copilăria Marinei? A continuat Egor. Desigur. Am câteva albume. Când s-a născut Marinca, tehnologia de acum nu exista. Fotografii de pe film trebuia să le transferăm mai târziu, a spus Evdocheia Petrovna. Aduceți-le, vă rog. Aș vrea atât de mult să le văd. Marina niciodată nu mi-a arătat pozele ei. Evdocheia Petrovna a mers în cameră să scoată albumele din dulapuri. A avut întotdeauna o grijă deosebită față de fotografii, așa că le-a păstrat pe cea mai înaltă raft, ca să nu fie văzute de nimeni străin. De îndată ce a ieșit din bucătărie, Egor a adăugat 2 pastile în paharul ei și a amestecat bine, ca să nu rămână sedimente tulburi. Știa că în starea ei nu va observa nimic, dar totuși nu strica să se asigure. A căutat în cameră încă vreo 5 minute. În acest timp, pastilele s-au dizolvat complet, iar când Evdocheia Petrovna s-a întors în bucătărie, Victor a făcut pe interesat, examinând fotografiile Marinei. Era puțin băut, dar înțelegea clar ce se întâmplă și acționa strict conform planului său. Ei bine, hai să mai bem una. Pentru odihna sufletului Marinei mele, a spus Evdocheia Petrovna, ținând în mână acel pahar sinistru. Să bem, fără să ne ciocnim, a răspuns Victor și imediat a mușcat din pâine și castravete. Ce interesantă și neobișnuită era în copilărie. Continua Victor să vorbească despre soacra sa, făcând pe plac că îi plac fotografiile Marinei. Da, a fost o fetiță foarte interesantă. Ce deșteaptă! Ce deșteaptă! Aproape 20 de minute au mai discutat despre Marina, după care Evdocheia Petrovna și-a plecat cu grijă capul pe masă și a adormit.
Victor a așteptat încă 10 minute pentru a se asigura că doarme, după care a spălat toate paharele și le-a pus într-o pungă. Apoi a mers în cameră să aducă acetona. În ciuda aspectului său destul de neobișnuit, Marinca iubea foarte mult să-și facă manichiura. Luând sticla cu lichid, Victor a vărsat-o pe masă, după care s-a retras în hol și a fumat. Totul trebuia să pară natural. Aproape că a terminat țigara și a aruncat-o în bucătărie, după care a izbucnit flacăra. A deschis repede ușa, a închis-o pe partea cealaltă cu cheia și a alergat pe scări. Incendiul s-a răspândit rapid, dar nu atât de repede pe cât și-ar fi dorit Victor. Totuși, era doar un lichid pentru îndepărtarea lacului, care conținea câteva procente de acetona reală. Dar era sigur că Evdocheia Petrovna nu mai putea fi salvată. Totul fusese bine gândit dinainte. Chiar și apartamentul ars până la temelii valora prea mult pentru a renunța la el. Restaurarea, reparațiile, toate acestea nu-i se păreau probleme atât de importante. Cel mai important erau pereții. Pereții scumpi din Moscova, de care urma să devină proprietar în curând. Atunci nu știa cât de mult se înșela. Ce faceți aici? Dați-mi voie să trec. Trebuie urgent să ducem o femeie la spital, altfel poate muri. A spus doctorul cu strictețe și cu voce tare oamenilor care se adunaseră lângă intrare pentru a privi incendiul. Ce groază! Este un coșmar adevărat. Ce se va întâmpla acum cu această femeie nefericită? Se întrebau între ei. Scuzați-mă, știți ce s-a întâmplat aici? A întrebat Daria, care se apropie de intrare, pe una dintre femeile care stăteau acolo. Fata, dar este un incendiu. Una dintre apartamente a luat foc, nu vezi? A răspuns o femeie în vârstă de aproximativ 70 de ani. Ai venit și tu să vezi din casa vecină? Daria nu a răspuns la această întrebare și a încercat imediat să treacă spre ambulanță. Doamne! Este Evdocheia Petrovna, soacra lui Victor. I-a trecut prin minte. Scuzați-mă, doar vreau să întreb, va trăi? A întrebat Daria pe unul dintre medicii echipei. Fata, dar cine ești tu? Ești rudă? A întrebat el. Nu chiar. Și da, și nu. Sunt cunoscută a ginerele ei. Pot să vin cu voi? Pacienta este într-o stare foarte gravă. Probabil că nu o veți putea ajuta cu nimic. Mai bine o vizitați când își va reveni. Și în ce spital o veți duce? La spitalul de cartier, municipal. Este singură aici. Tot, fata, nu te mai amesteca. Fiecare minut contează. Daria venise să afle adresa lui Victor. Voia să vorbească din nou cu el, dar el nu a răspuns la niciun apel și nu a răspuns la niciunul dintre mesajele ei. Nu avea alte opțiuni pentru a afla unde locuiește. La muncă, datele personale ale foștilor angajați nu erau divulgate, iar ea nu putea cere ajutorul nimănui. Stând la intrare, Daria a încercat din nou să-l sune, dar acum nu doar pentru a vorbi cu el, ci și pentru a-i spune ce s-a întâmplat cu soacra lui. Probabil nu știe ce se va întâmpla acum, s-a gândit ea. Dar el din nou nu a răspuns, iar ea s-a întors acasă fără nimic. Văică, ce ai pățit? Mirosul de alcool de la tine. Ai băut? A început să-l interogheze Nadia Nicolaevna de la ușă. A observat imediat că ceva nu era în regulă cu fiul ei, părea că nu era el însuși. Da, am băut puțin cu Daria, și ce, nu se poate? A răspuns el, iritat. Dar eu nu ți-am spus nimic rău. Am întrebat doar, nu mai pot întreba? Se poate, mamă, se poate, dar hai să vorbim mai târziu. A trecut repede în camera lui, a desfăcut punga în care se aflau paharele perfect curate și le-a pus pe cel mai îndepărtat raft al bufetului. De fapt, ar fi trebuit să le arunce, dar deocamdată să rămână, s-a gândit el. Victor a adormit aproape imediat și s-a trezit doar a doua zi dimineața, când Nadia Nicolaevna a intrat în camera lui. Fiule, de ce dormi atât de mult astăzi? Nu ești bolnav? Am pregătit deja micul dejun. A spus ea bâlâind, deschizând ușa. Nu, mamă, sunt bine. Vin imediat. După ziua de ieri, singura lui dorință era să se odihnească. Să se întindă pe pat, să se uite la televizor, iar cel mai important, să nu se gândească la nimic. Era sigur că a acționat corect. Toată lumea știa că Evdocheia Petrovna fuma din când în când. Așa că era puțin probabil ca o femeie distrusă de durere, aflată într-o stare de beție groaznică și adormită cu o țigară, să ridice suspiciuni. A ales un somnifer care se dizolvă foarte repede în sânge. În plus, era sigur că nimeni nu va cerceta atât de amănunțit cadavrul ars. Cauza morții era evidentă. Dar nu putea să-și imagineze cât de mult se înșela.
Gândurile lui Victor au fost întrerupte de o serie de bătăi în ușă. Doamne, cine mai are de lucru acum? Murmura Nadia Nicolaevna, mergând să deschidă. Cine e acolo? Deschideți, poliția, s-a auzit din spatele ușii. Nu am chemat poliția. S-a întâmplat ceva? Deschideți imediat ușa. Nu aveți dreptul să ne împiedicați. Fiul dumneavoastră este suspectat de incendiere intenționată a apartamentului și de tentativă de omor. Nadia Nicolaevna s-a făcut albă și a intrat în camera lui Victor. Nu înțeleg nimic, Victor. Ce se întâmplă? A întrebat ea îngrijorată. Ce incendiu? Ce poliție? Ce s-a întâmplat? Mamă, nu deschide. Întreabă-i cumva, ca să am timp să fac o scară din cearceafuri și să ies pe fereastră, a răspuns Victor speriat, în timp ce își învârtea cu toate forțele cearceafurile și plapuma. Ai înnebunit. Ești la etajul 3. Dacă cazi, nu ai nicio șansă. Și ce? Mai bine să ajungi la închisoare? Așadar, ce? Au spus adevărul? Ai incendiat apartamentul cuiva și ai încercat să omori pe cineva? Da, mamă, da, dracului. Am incendiat acest nenorocit de apartament al Marincăii împreună cu această nenorocită de Evdocheia Petrovna, să fie amândouă blestemate. Și ziua în care m-am căsătorit cu această proastă. Fiule, din șoc, Nadia Nicolaevna a rămas fără cuvinte. Dar de ce ai făcut asta? Mai bine să moștenești un apartament ars decât să nu ai nimic. Și să trăiesc toată viața cu tine, mamă. Nu ai înțeles niciodată că uneori sunt foarte obosit de grija ta. Nu ai vrut niciodată să înțelegi asta. Dar nu este vorba doar despre asta. Am nevoie de bani. Un capital de start, pentru care nu trebuie să mă chinui toată viața, ca să trăiesc decent la bătrânețe. Aș vinde acest nenorocit de apartament. Aș putea investi banii în afaceri, în altceva, nu știu. Sau pur și simplu aș trăi modest, dar în plăcerea mea, fără aceste treziri la 6 dimineața, muncă. Numai că nu m-am așteptat că vor veni după mine. Eram sigur că am gândit totul, am calculat totul. Era furios. Se simțea ca o bestie adevărată, împinsă în colț. Cum? Cum au putut să-și dea seama că apartamentul a fost incendiat? Și cel mai important, că eu am făcut-o. De ce? Se învârtea în mintea lui. Dar era prea târziu să se gândească, trebuia să facă ceva. Dar ce? Nu știa? Doamne! Nadia Nicolaevna s-a apucat de cap. Era șocată de ceea ce auzise. Pentru prima dată în toți acești ani, a realizat ce reprezenta cu adevărat fiul ei. Și pentru ea, aceasta era un adevărat coșmar. Ieșind din cameră, abia a ajuns la ușă, s-a întors cheia și a deschis ușa. În apartament au intrat oameni înarmați cu puști și au reușit să-l prindă pe Victor, care încerca să coboare pe cearceafuri. După 6 luni, Evdocheia Petrovna a supraviețuit, dar starea ei de sănătate s-a deteriorat brusc după incendiu. Abia vedea, putea să se miște doar cu ajutor, iar arsurile nu s-au vindecat complet, lăsând pe corp cicatrici enorme. Dar nu se plângea. Daria și Nadia Nicolaevna o ajutau cu cumpărăturile și plata utilităților prin internet, iar ea se plimba pe balcon. Daria a ajuns atunci la spital, unde s-a întâlnit cu mama lui Victor. Realizând ce a făcut fiul ei, Nadia Nicolaevna a venit să-și ceară scuze, dar nu pentru a îmbunătăți soarta, ci pentru că se căia sincer. Nu se aștepta ca Victor să fie capabil de așa ceva, dar în același timp înțelegea că l-a crescut astfel. L-a obișnuit să trăiască pe spatele altora, supraevaluându-le. După întâlnire, Daria i-a mărturisit Nadiei Nicolaevna că așteaptă un copil de la Victor. Pentru ea, aceasta era singura veste bună în mijlocul tuturor celor întâmplate. I-a promis că o va ajuta cu tot ce poate. Acum tot sensul vieții ei era în viitorul fiu al Daria. Marina a lăsat un testament care inițial a exclus posibilitatea oricăror dispute între părți. Apartamentul și toți banii care îi rămăseseră în cont la momentul morții au fost lăsați Evdocheiei Petrovna. Toate acestea ar fi putut să nu existe dacă moștenirea ar fi fost deschisă mai devreme de 6 luni. Dar nu se mai putea schimba nimic. Victor a fost condamnat la 10 ani de închisoare cu executare în regimul de detenție general. Nadia Nicolaevna îi aducea regulat pachete. Totuși, era fiul ei. Și, în ciuda faptului că nu a auzit niciodată de la el vrăcăință, tot îl iubea. Era fericită că este în viață, sincer fericită. Dacă nu s-ar fi decis atunci să le spună polițiștilor, iar aceștia nu l-ar fi prins la timp, nu se știe ce s-ar fi întâmplat cu el, dar acum avea șansa să conștientizeze totul și să iasă din închisoare ca o persoană diferită, să înceapă o viață nouă.
Nadia Nicolaevna credea sincer în asta. Deoarece vecina a sunat imediat pompierii, cea mai mare parte a apartamentului a fost salvată de foc. Apartament vecine nu au fost afectate, așa că a fost nevoie să se restaureze doar bucătăria și o parte din hol. Înainte de a fi externată din spital, Evdocheia Petrovna a ajutat-o pe Nadia Nicolaevna. A angajat muncitori care au făcut totul în câteva zile. Daria a spus că nu știe dacă va putea vreodată să-l ierte pe Victor. Nu o va aștepta să iasă din închisoare și, dacă va întâlni o altă persoană, nu va evita relațiile. Nu credea că Victor se va schimba vreodată. Dar nu va împiedica pe Nadia Nicolaevna să comunice cu nepoțelul. A visat atât de mult la asta și merită fericirea. Daria credea că Nadia Nicolaevna nu este vinovată că a crescut un astfel de fiu și spera sincer că propriul ei fiu nu va semăna cu tatăl.